Slăvit să fie Domnul! Iubiții mei, frați și surori și iubiți ascultători ai Cuvântului Dumnezeu, astăzi vom continua în partea a doua, inima. Despre inimă vom vorbi Noul Testament. Am vorbit partea întâi, Vechiul Testament, partea a doua, Noul Testament. Haideți să deschidem Cartea lui Dumnezeu la Matei, capitolul 5 și dăm citire cu versetul 8. Ferice de cei cu inimă curată, căci ei vor vedea pe Dumnezeu. Ferice de cei cu inima curată. Pentru ca să avem inima curată, trebuie să ne sfințim prin adevărul lui Dumnezeu, prin cuvântul lui Dumnezeu. Și iată ce spune aici, și tot la 5:28, spune aici Domnul nostru Iisus Hristos. Este vorba despre inimă. Inima trebuie să fie curată. Dar eu vă spun că oricine se uită la o femeie, ca să o poftească, a și prea curvit cu ea în inima lui. Să fim foarte atenți. Să fim foarte atenți. Și aici ne spune în Vechiul Testament, uite ce spune aici. Ce frumos ne vorbește. La Proverbe 24 cu versetul 12. Dacă zici, n-am știut, crezi că nu vede cel ce cântărește inimile și cel ce veghează asupra sufletului tău și nu va răsplăti el fiecare după faptele lui? Vedem, fratele meu și sora mea, să fim foarte atenți că inima noastră trebuie să fie curată. De ce spune? Că dacă ocul tău te face să cade în păcat, taie. Dacă mâna ta te face să cade în păcat, taie. Dacă piciorul tău te cade să cade în păcat, taie. Vedem, fratele meu și sora mea, învățăm ceva din cuvântul lui Dumnezeu despre inimă. Haideți să vedem ce spune aici Domnul nostru Hristos. Spune așa la capitolul 11 cu 29. Luați jocul meu asupra voastră și învățați de la mine că eu sunt blând și smerit cu inima și veți găsi o dignă pentru sufletele voastre. Vedem ce fain ne învață cuvântul lui Dumnezeu. Domnul nostru Hristos să ne ajute să fim ca El. Ca El. Glorie Dumnezeu. Acum vedem la 12 dăm citire de la 34 cu 37. Vedem, să urmărim ce ne învață Scriptura Noul Testament despre inimă. Vedem? Pui de năpârși, cum ați putea voi să spuneți lucruri bune când voi sunteți răi? Căci din prisosul inimii, vedem, vorbește gura. Ce ai inima mai vorbești. Fie bun, fie rău. Cu ea bine blestemăm, cu ea binecuvântăm pe Dumnezeu. Domnul să ne ajute ca să veghem și să fim treji. Acum spune, omul bun scoate lucruri bune din vestirea inimii lui, dar omul rău scoate lucruri rele din vestirea rea a inimii lui. Deci inima noastră trebuie să fie predată lui Dumnezeu. Trebuie să avem cuvântul lui Dumnezeu în inima noastră. Și numai cuvinte de laudă, de binecuvântări, de glorie și de mărire. Vedem? Chiar așa cum ne învață să iubim și pe aproapele nostru ca pe noi înșine. Glorie lui Dumnezeu. Iată ce mai spune, 36 și 37. Vă spun că în ziua judecății va veni judecata, fratele și sora mea. Și cum am citit la Proverbe, că n-am știut. Dumnezeu știe totul ce spun, ce fac, că niciun păr de cap nu cade fără știrea lui. Vă spun că în ziua judecății oamenii vor da socoteală de orice cuvânt nefolositor, vedem, pe care va fi rostit. Căci din cuvintele tale vei fi scos fără vină și din cuvintele tale vei fi osândit. Vedem? Noi nu vrem să fim osândiți, vrem să fim mântuiți, să ascultăm de Dumnezeu, de cuvântul lui Dumnezeu. Haideți să vedem ce spune la 15. Aici tot la Matei, în capitolul 15, cu versetul 17 până la 20 de ascultare. Nu înțelegeți că orice intră în gură merge în pântece și apoi este aruncată afară în hasna, dar ce iese din gură vine din inimă și aceea spurcă pe om. Foarte atent să fim la citire, la ascultare. Eu citesc și trebuie să ascultăm, să punem la inimă, vedem? Acum spune așa, căci din inimă ies gânduri rele, uciderile, curviile, purtișagurile, mărturisiri mincinoase, hulele. Iată lucrurile care spurcă pe om
dar a mâncat cu mâinile nespălate nu spurcă pe om. Glorie lui Dumnezeu și mărire lui Dumnezeu. Deci inima noastră trebuie să fie predată total, toată lui Dumnezeu. El să locuiască în inimile noastre. Haideți să vedem ce spune la Fapte. La Fapte, ce vrea ca să ne învețe în capitolul 2 cu 36 și 38. 36 cu 38 dăm citire. Să știți bine, dar toată casa lui Israel, că Dumnezeu a făcut Domn pe Hristos. Pe acest Iisus pe care l-ați răstignit voi. Vedeți? Aici, la Faptele Apostolilor. Acum, după ce au auzit aceste cuvinte, ei au rămas trăpus în inimă și au zis lui Petru și celorlalți apostoli, fraților, ce să facem? Pocăiți-vă, le-a zis Petru, și fiecare din voi să fie botezat în numele lui Iisus Hristos, spre iertarea păcatelor voastre. Apoi veți primi darul Sfântului Duh. Glorie lui Dumnezeu și mărire lui Sfânt. Vedem? S-au recunoscut că l-au răstignit pe Domnul. Vedem? Și acum, fraților, acum ce să facem? L-am răstignit, l-am dat la moarte, acum ce să facem? Pocăiți-vă! Nu? În numele Domnului Hristos, spre iertarea păcatelor. Apoi veți primi darul Sfântului Duh. Domnul să ne ajute și Domnul să lucreze în viețile noastre. În capitolul 4, tot aici la Fapte, 32 cu 32. 32 cu 33. Mulțimea celor ce crezuseră erau o inimă și un suflet. Vedem? Când Petru la provodire s-au întors 3000 de suflete. Și uite cum erau ei. Mulțimea celor ce crezuseră în Iisus și s-au botezat, vedem, era o inimă și un suflet. Niciunul nu zicea că averile lui sunt ale lui, ci aveau toate de obște. Vedem? Apostolii mărturiseau cu multă putere despre învierea Domnului Iisus și un mare har era peste toți. Glorie lui Dumnezeu și mărire Dumnezeu. În Romani, în capitolul 8, vedem ce citim aici. Mergem așa spus, cercetăm Scripturile și învățăm ceva din cuvântul lui Dumnezeu. Deci Romani 8, 26 cu 27. Iată ce ne învață aici, 26-27. Și tot astăzi și Duhul ne ajută spre vecilului noastre, că nu știm cum trebuie să ne rugăm. Dar însuși Duhul milocește pentru noi cu suspine negrăite, vedem? Duhul ne învață să ne rugăm. Și cel ce cercetează inimile, vedem? Știe care este năzuința Duhului, pentru că El milocește pentru sfinți după voia lui Dumnezeu. Glorie lui Dumnezeu și mărire Duhului Sfânt. Vedeți ce frumoasă învățătură primim. În 10, la capitolul 10, tot la Romani, 8 până la 11, dăm citire. Ce zice ea? Cuvântul este aproape de tine, vedem? În gura ta și în inima ta. Și cuvântul acesta este cuvântul credinței pe care îl prăvădim noi. Dacă mărturisești, deci cu gura ta, pe Iisus ca Domn, și dacă crezi în inima ta că Dumnezeu l-a înviat din morți, vei fi mântuit. Căci prin credință din inimă se capătă neprihănirea și prin mărturisire cu gura se ajunge la mărturisire. După cum zice Scriptura, oricine crede în El nu va fi dat de rușine, fratele meu și sora mea. Glorie lui Dumnezeu și mărire Dumnezeu. 12, 7 cu 8. 12, tot aici la Roman, să vedem ce spune. 7 și 8. Cine este mal la o slujbă să se ține de slujbă. Cine învață pe alții să se ține de învățătură. Cine îmbărbătează pe alții să se ține de îmbărbătare. Cine dă să dea cu inimă largă. Ajută-ne, Doamne, vedem ce face inima. Ce dăm, să dăm cu inimă largă. Cine cârmuiește să cârmuiască cu râvnă. Cine face milostenie să facă cu bucurie. Glorie lui Dumnezeu și mărire Dumnezeu. În capitolul 2 cu 2 Corinteni 1. 2 Corinteni 1, să vedem ce scrie aici, ce ne învață. 20 cu 22. Aici spune în felul următor, ne învață. Pavel învață pe Corinteni, ne învață și pe noi. În adevăr, făgăduința lui Dumnezeu, oricât ar fi ele, toate în el sunt da.
De aceea și amin, pe care îl spunem noi. Prin el este spre slava lui Dumnezeu, că cel ce ne întărește împreună cu voi în Hristos și care ne-a dat și care ne-a uns este Dumnezeu. El ne-a pecetluit, auzi, fratele meu, și ne-a pus în inimă. Ne-a pus în inimă arvuna Duhului. Suntem arvonați, pecetluiți și gilați cu Duhul Sfânt în inimă. Glorie Dumnezeu și mărire Duhul Sfânt. Galateni 4 aici să vedem ce vrea ca să ne învețe. Ce vrea ca să ne învețe cuvântul lui Dumnezeu. Frumos ne învață. 6 și 7. Dăm citire. Și pentru că sunteți fii, Dumnezeu ne-a trimis în inimă Duhul Fiului Său. Vedem? Ne-a pecetluit cu Duhul Sfânt în inimă, vedem? Care strigă Ava, adică tată, așa că nu mai ești rob, ci fiu. Și dacă ești fiu, ești moștenitor prin Dumnezeu. Vedem? Glorie Dumnezeu și mărire Duhul Sfânt. La Coloseni 3. La Coloseni 3 să vedem ce învățăm mai întâi cuvântul lui Dumnezeu. Ce ne scrie? Ce ne învață? 15 și 16. Vedem? Dăm citire. 15 și 16. Pacea lui Hristos, care ați fost chemați să ascultați un singur trup, să stăpânească în inimile voastre și fiți recunoscători. Cuvântul lui Dumnezeu să locuiască din belșug în voi, în toate înțelepciunea, învățați-vă și sfătuiți-vă unii pe alții cu psalmi, cu cântări de laudă și cu cântări domnicești, cântând lui Dumnezeu cu mulțumiri în inima voastră. Glorie Dumnezeu și mărire Dumnezeu. Acum vedem ce spune 23:24, tot aici la Coloseni 3. 23:24 spune așa: orice faceți, să faceți din toată inima, ca pentru Domnul, nu ca pentru oameni. Ca unii care știți că veți primi de la Domnul răsplata moștenirii, voi slujiți Domnului Hristos. Amin. Glorie Dumnezeu. 2 Tesaloniceni. Haideți să vedem ce ne învață aici la 2 Tesaloniceni. Să citim cuvântul lui Dumnezeu. 3, 4 și 5. Iată ce spune 3, 4. 2 Tesaloniceni, capitolul 3. 3, 4 și 5. Credincios este Domnul, El vă va întări și vă va păzi de cel rău. Vedem? Cu privire la voi avem încrederea în Domnul, că faceți și veți face ce vă poruncim. Domnul să vă întărea, să vă îndrepte. Domnul să vă îndrepte inimile spre dragostea lui Dumnezeu și spre răbdarea lui Hristos. Amin. Glorie Dumnezeu. Evrei, capitolul 3, să vedem ce vrea ca să spună. Evrei, în capitolul 3, dăm citire de la 11, 3. De la 11 dăm citire până la versetul 15. Dăm ascultare. Acum spune frumos din vasă: luați seama, dar fraților, ca niciunul dintre voi să n-aibă o inimă rea și necredincioasă, vedem, necredincioasă, care să vă despartă de Dumnezeu celui viu. Și îndemnați-vă unii pe alții în fiecare zi, câtă vreme se zice astăzi, pentru ca niciunul din voi să nu se împetrească prin înșelăciunea păcatului, căci ne-am făcut părtași a lui Hristos. Dacă păstrăm până la sfârșit încrederea nezguduită de la început, câtă vreme se zice astăzi, dacă auzi glasul lui, nu vă împetriți inimile ca în ziua răzvrătirii. Deci, nu o să trebuie predat de Domnul împetrită. 14, la 4, tot așa, Evrei 4, 12 cu 13. Căci vedem ce mare putere are cuvântul lui Dumnezeu. Căci cuvântul lui Dumnezeu este viu și lucrător, mai tăitor decât orice sabie cu două tăișuri. Pătrunde până acolo
că desparte sufletul și duhul, încheieturile și bătăva judecă simțurile și gândurile inimii. Fratele și sora mea, vedem ce mare putere are Dumnezeu, cuvântul lui Dumnezeu. Judecă simțurile și gândurile inimii. Nici o făptură nu este ascunsă de el, ci totul este gol și descoperit înaintea ochilor acelea cu care avem a face, cu care mă cheamă legământul, Tată, Fiul și Duhul Sfânt. Glorie Dumnezeu! Haideți să vedem ce spune aici în capitolul la 10, tot aici la Evrei, în capitolul 10, să vedem ce citim aici, 16 și 17 prima dată, spune așa: iată legământul pe care o face cu ei după acele zile, zice Domnul, voi pune legile mele în inima lor. Așa face Dumnezeu cu noi. Dar să ne lăsăm călăuziți de El. Și le voi scrie în mintea lor. Doamne, fă lucrul acesta așa cum e scris. Le pune în inima noastră și în mintea noastră. Adaugă: și nu voi mai aduce aminte de păcatele lor, nici de fără de legile lor. Nu mai aduce aminte Dumnezeu. Vedem? 21 cu 22. 21 cu 22. Și fiindcă avem un mare preot pus peste casa lui Dumnezeu, acum spune așa: să ne apropiem cu o inimă curată. Cu inimă curată, cum a citit la Matei, acolo, cine are inimă curată îl va vedea pe Dumnezeu. Vedem? Cu o inimă curată, cu credință, vedem, de plină, cu inime stropite și curățite. Acum, de un cuget rău și cu trupul spălat cu apă curată. O văsătură sănătoasă. Glorie Dumnezeu și mânie de Sfânt. Tot aici, în capitolul 13, tot la Evrei, vedeți ce vrea ca să vorbească aici Apostolul Pavel, vorbește Evanghelia lui. Vedem? În 13 cu 9, iată ce spune: să nu vă lăsați amăgiți de orice fel învățătură. Vedem? Învățătură străine. Căci este bine ca inima să fie întărită prin har. Vedem? Nu prin mâncăruri care n-au slujit la nimic, celor ce i-au păzit. Vedem? Inima noastră trebuie tărită prin har. Păi ce înseamnă harul? Că am spus și este scris acolo despre o dată învățătură. Harul este învățătura venită din cer, este cuvântul lui Dumnezeu, este Noul Testament, este cuvântul viu și lucrător. Vedem? Inima trebuie tărită prin adevărul lui Dumnezeu, care ne face slobos. Vedem? Sfințește prin cuvântul tău. Cuvântul tău este adevărul. Glorie lui Dumnezeu. Hai să vedem ce spune la Iacov 26 cu 27. Dacă crede cineva că este religios și nu își înfrânează limba, auzi, fratele și sora, prețedac, și își înșală inima. Vedem? Nu putem să scoatem lucruri rele. Vedem? Din inimă. Din prisosul inimii bune trebuie lucruri bune să scoatem. Domnul să ne ajute la aceasta. Religiunea unui astfel de om este zadarnică. Religiunea curată și neîntinată înaintea lui Dumnezeu Tatăl nostru este să cercetăm pe orfani și pe văduvă în necazele lor și să ne păzim neîntinați de lume. Nu avem treabă cu lumea, neîntinați de lume, glorie lui Dumnezeu. 4 cu 5. Vedeți tot aici, 4. Patru cu 5, tot aici la Iacov, spune așa: suflete prea curvare, nu știi că prietenia nu este vrăjmășie cu Dumnezeu? Așa că cine vrea să fie prieten cu lumea să face vrăjmaș cu Dumnezeu? Credeți că degeaba vorbește Scriptura? Duhul pe care l-a pus Dumnezeu să locuiască în noi ne vrea cu gelozie pentru sine. Ne vrea cu gelozie pentru sine. 7 cu 10, iată ce mai spune aici așa: supuneți-vă dar lui Dumnezeu, împotriviți-vă diavol și el va fugi de la voi. Apropiați-vă de Dumnezeu și el se va apropia de voi. Curățiți-vă mâinile păcătoșilor, curățiți-vă inima, oameni cu inimă împărțită. Vedem? Cu inimă întreagă vrea Dumnezeu. Simțiți-vă ticăloșia, tânguiți-vă și plângeți, râsul vostru să se prefacă în tânguieri și bucuria voastră în întristare. Smeriți-vă înaintea Domnului și El vă va înălța. Glorie Dumnezeu și mărire Dumnezeu. Hai să 1 Petru 3, ce vrea ca să ne mai spună.
Aici 1 Petru 3, vom da ascultare și cred că vom încheia cu ajutorul lui Dumnezeu, să vedem. 1 Petru 3, 15 și 16. Da. Ci sfințiți, vedem, în inimile voastre, pe Hristos ca Domn. Deci, vorbirea noastră trebuie să cu sare și cu cine vorbește să vorbească cuvintele lui Dumnezeu. Nu stăm la glume, la alte lucruri cu cei din lume, ci noi trebuie să-L mărturisim. Și cum să putem să sfințim dacă inima mea e predată Domnului și El locuiește în ea? Prin ea se proslăvește Dumnezeu, prin buzele mele, prin inima mea. Și sfințiți în inimile voastre pe Hristos ca Domn. Fiți totdeauna auzi, gata să răspundeți, vedem, oricui vă cere socoteală de nădejdea care este voi, dar cu blândeță și teamă, vedem, având un cuget curat. Amin, Doamne, fă-ne cugetul curat. Și să fie cuvântul Tău, legile Tale, în inima noastră și cugetul nostru și mintea noastră. Pentru ca cei ce bârfesc purtarea voastră bună, vedem că avem destui de ăștia care ne vorbesc. Chiar și noi în familie care nu pocăiți și rudenii, în cetate, la lucru, pe unde mergem, vedem. Hristos să rămână de rușine tocmai lucrurile în care vă vorbesc de rău. Mai citesc o dată ca să înțelegem mai repede. Dacă, având un cuget curat, pentru ca cel ce bârfește purtarea voastră bună în Hristos. Vedem, în Hristos trebuie să ne purtăm. Să se vadă că suntem adevărați copii lui Dumnezeu, să suntem pocăiți, creștini cu adevărat. Să rămână de rușine tocmai în lucrurile în care vă vorbesc de rău. Ei rămân de rușine. Glorie lui Dumnezeu și mărie Dumnezeu. Sunt. Amin.